se distrează, oh, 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 yeah. Și mănâncă ciocolată. Această rubrică vă este oferită de Eliana Mol. Bine v-am regăsit și în această săptămână la campania noastră Vreau să fiu vedetă. După cum spuneam încă de săptămâna trecută, suntem pe finalul campaniei noastre. Campanie lansată de Eliana Mol, emisiunea pentru copii Tortul de Ciocolată și Mix 2 TV. Campania s-a desfășurat în perioada martie-iunie. Ne-am dorit noi să descoperim cât mai mulți copii talentați și spunem că am și reușit. Să vedem cu cine vom face cunoștință săptămâna aceasta. Am spus una dintre finalistele campaniei Vreau să fiu vedetă. Aș dori întâi de toate să facem cunoștință. Cum te numești? Eu sunt Andreea Voicescu. Câți ani ai, Andreea, și la ce școală ești? Am 12 ani și sunt la Liceul de Muzică Tudor Ciortea. Deci din start înțelegem că pasiunea ei este muzica, da? Pasiunea ta este muzica? Da. De unde până unde muzica, Andreea? De când eram mică mergeam la spectacole foarte multe cu mama mea, mai ales la operă. Și am ajuns să capăt pasiunea aceasta foarte mare pentru muzică. Cum ai defini muzica? Ce înseamnă muzica pentru tine? Muzica este cel mai frumos lucru. Este cel mai frumos lucru, te liniștește. Ce simți atunci când asculți muzică? Atunci când ascult muzică, simt că îmi liniștește sufletul. Foarte frumos spus, probabil și vouă, celor de acasă, vi se întâmplă de multe ori atunci când sunteți supărați, bucuroși, indiferent de stare, să ascultați muzică. Întotdeauna muzica ne face să ne simțim mai bine. Cine a ales liceul de muzică? Eu l-am ales pentru că după ce m-am înscris la liceul de muzică, tatăl meu a început să predea și acolo chitara și am vrut să fac cursuri de chitară cu tatăl meu. Studiezi și un instrument, să înțeleg? Da, studiez chiar două, pianul și chitara. E mai greu să cântăm la instrument și să facem performanță la un instrument sau cu voce? Pentru mine nu sunt grele, pentru că îmi place ceea ce fac foarte mult. La ce concursuri ai participat până acum? Am participat la câteva concursuri, dar cel mai însemnat pentru mine a fost locul întâi la concursul Glasul Tinereții din Râmnicul Vâlcea, unde am participat la secțiunea 12-15 ani. Cum ne pregătim ca să avem rezultate? Ce facem ca să avem rezultate foarte bune? Eu studiez canto la Școala Populară de Arte și îmi place foarte mult și eu cânt în fiecare zi. Ce spun prietenii tăi despre pasiunea ta? Le place cum cânt. Te pun să le cânti sau ți se întâmplă când mergi, nu știu, la diverse evenimente din familia ta să spună: hai, Andreea, ne cânti și nouă ceva? Da, de foarte multe ori. Ce te pun să le cânti? Multe piese, mai ales Cry Me Out, de Pixilot, mai multe piese, Age, de la Havas. Ai un cântăreț sau o cântăreață preferată? Ai un model? Ți-ai dori să fii ca cineva? Da, mi-aș dori să fiu ca mine, în primul rând, și apoi îmi place foarte mult Cristina Aguilera, îmi place foarte mult și Lian La Havas. Lian La Havas este o cântăreață de soul music în partea de jazz și urmez exemplul ei. Ce înseamnă să fii vedetă? Pentru că s-a înscris în campania noastră Vreau să fiu vedetă. Înseamnă că vrei să fii vedetă. Da, mi-ar plăcea să fiu în primul rând artistă și să ajung la televizor de mai multe ori și să fiu cunoscută. Să fim cunoscuți. Cum crezi tu că se ajunge vedetă? E greu să ajungem vedetă sau nu?
Nu este greu dacă depui foarte multă muncă și îți place ceea ce faci. Prietenii și colegii tăi știu că te-ai înscris în concursul nostru? Da, Ce au spus? Cei de acasă, cei de la școală? m-au felicitat și mi-au urat foarte mult succes. Îți mulțumim tare mult că te-ai înscris în campania noastră. Îi vom acorda imediat o diplomă de participare și ne vom întâlni cu Andreea la Marea Gală. Această rubrică v-a fost oferită de Eliana Mol. Toți copiii se distrează, oh, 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 yeah, și mănâncă ciocolată.